So what is the gospel? Deci ce este Evanghelia? First of all, it's a message for lost people. În primul rând, mesajul acesta este un mesaj pentru cei pierduți. People who have lost their way to God. Acei oameni care și-au pierdut calea către Dumnezeu. It is like a map. De asemenea, Evanghelia este ca o hartă. The gospel directs people and shows them the way back to God. Evanghelia este pur și simplu ceea ce ghidează și le arată oamenilor cum să întoarcă la Dumnezeu. It is also like a compass. De asemenea, este ca o busolă. When the gospel is used rightly, it points the way to God. Când Evanghelia este folosită corect, ea îți arată direcția spre Dumnezeu. So we're going to spend some time looking at the basic gospel message. Vom petrece un pic timp privind la mesajul Evangheliei, ce este el. And I really encourage you to really think about this and really take it to heart. Și vă încurajez sincer ca să vă uitați cu atenție la aceste lucruri și să luați aceste lucruri pentru inima voastră. So here we see an outline of three things. Iată un plan, o schiță scurtă în trei părți a ceea ce este mesajul Evangheliei. The first one is why we need Jesus, because of sin, death, judgment, hell, wrath, because we'll end up with eternal separation or eternal death, separation from God. De ce avem nevoie de Isus? Păi avem nevoie de Isus datorită păcatului, morții, datorită judecății, iadului, mâniei sau moartea veșnică, separarea de Dumnezeu pe veci. What Jesus did for us is number two. He became a man, led a sinless life, went to the cross, experienced death, punishment, wrath, and resurrection. Al doilea lucru al mesajului Evangheliei este ce a făcut Isus pentru noi. El a devenit om, a avut o viață fără de păcat, a mers la cruce, a murit, a fost pedepsit, mânia și lui Dumnezeu a fost asupra lui și a înviat. In number three, we see how we can be restored in our relationship with God and receive eternal life through Jesus by repentance and faith. Și al treilea lucru este cum putem să fim restaurați în relația noastră cu Dumnezeu, cum să primim viața veșnică. Asta e doar prin Isus, doar prin pocăință și credință. There's another way we could look at these three things. Mai este și un alt mod în care putem să privim la aceste trei lucruri. Number one, we have a problem. Numărul 1, avem o problemă. Two, there is one solution. 2, există o singură soluție. Three, how we receive that solution for ourselves. Și al treilea lucru este cum privim această soluție, cum primim această soluție pentru noi. These things make up the core of the basic message of the gospel. Aceste trei lucruri formează miezul, formează centru, baza Evangheliei.